Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre Galaxy Watch Active 2. Un ceas pe care l-am testat, îmi place, însă e un pic cam scump după gustul meu. Dar până atunci hai să ne uităm să vedem ce mai găsim în cutie și să dăm camera mai aproape ca să-l butonăm. Mă rog, mult spus butonăm, dar să vedem de ce este în stare și care este diferența între Galaxy Watch Active 2 și cel original sau 1. Exact. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Cutia lui Galaxy Watch Active. Modelul pe care eu l-am aici este cel de 44 de mm, însă pe piață există și modelul de 40, adică este puțin mai îngust. Acesta este mai lat și da, cam atât. Asta e toată diferența între ele două. Ambalajul este foarte asemănător cu cel original, pe spate avem câteva informații și bineînțeles ne spune că are conectivitate prin Bluetooth, Wi-Fi și GPS. De asemenea putem monitoriza și bătăile inimii și are Advanced Auto Fitness Tracker. Deci nu este doar un fitness tracker obișnuit, este mult mai avansat conform celor de la Samsung. De asemenea, acesta este modelul făcut din aluminiu. Hai să-i deschidem cutia. L-am pus înapoi ca să vedeți și voi cum stă înăuntru. Ok. Ceasul vine poziționat exact ca și cel original. Aici avem încărcătorul în această cutiuță. Este un încărcător wireless și îmi place foarte mult acest lucru. Este și magnetic, așadar în momentul în care îl lipești pe acest pod, nu are unde să plece. În cutie mai găsim ceasul în sine, care este deja setat, pentru că v-am spus, l-am scos din cutie și l-am pornit pentru că trebuia să-l și testez. Și vorbim imediat și de designul acestuia. Mă rog, mult spus design. De asemenea, aici sus mai avem un plic. Am văzut că Samsung în ultima vreme și la telefoane și la smartwatch-uri și ce mai au ei, le place să pună cutia asta în capac. Aici, spre deosebire de modelul original pe care l-am avut noi data trecută la review, avem printate și informațiile, ghid de pornire rapidă și warranty card. Niște hârțogăraie pe care absolut nimeni nu o să o citească niciodată sau probabil o să o citească în caz de plictiseală. Hai să dăm și încărcătorul la o parte și să ne uităm asupra ceasului. Este făcut din aluminiu, geamul din față este protejat cu sticlă securizată, avem cele două butoane, butonul de back și cel pentru home, gaură pentru microfon și gaură pentru difuzor. Acest model de ceas are și un difuzor și da, poți asculta muzică. Nu știu de ce îi face acest lucru, dar de ce nu? În ceea ce privește construcția lui, îmi place, este un dispozitiv foarte premium și în cazul în care vă întrebați cât costă acest dispozitiv la momentul review-ului, e bine, se învârte în jurul sumei de 1700-1800 de lei. În rest, mari diferențe între acesta și cel original la design și la exterior nu sunt, toate merg pe același principiu și spre deosebire de Galaxy Watch nu mai avem acea rotiță care se învârte de jur împrejurul bezelului. De data aceasta avem o opțiune pe care o putem activa din setări și în momentul în care rotim degetul pe marginea ecranului, acționează similar cu acea rotiță de pe ceasul original. Foarte interesant, foarte drăguț. În ceea ce privește interfața, hai să ne uităm puțin și la interfață. Avem un sistem de operare proprietar Samsung. Un swipe în stânga avem notificările și swipe în dreapta sunt widgeturile. Widgeturile pe care le putem persona cu un long tap și le putem șterge. Pot să le șterg pe toate dacă vreau și să păstrez doar ceasul. Sau pot să adaug alarmă, scurtături, calendar și ați prins voi ideea. Practic, cam orice funcție de a ceasului acestuia poate fi pusă acolo la widgeturi. Hai să apăsăm pe butonul de Home. Un swipe de sus în jos ne duce către Status Bar sau Quick Settings, unde avem Theater Mode, opțiuni pentru volum, Do Not Disturb și bineînțeles Watch Face Always On, setări. Și aici am găsit o chestie interesantă, se numește Water Mode și practic ce face? Îmi blochează
ecranul. Dacă știți, în momentul în care băgați un smartwatch în apă, tinde să apese aiurea pe ecran. Pentru a ieși din acest mod, trebuie să ținem apăsat butonul de Home. Acesta va scoate un sunet prin care ne indică faptul că încearcă să scoată apa din difuzor, care este aici pe partea stângă a ceasului, și ne mai anunță că ar trebui să-l scuturăm pentru a scoate orice apă din orificiile ceasului. Foarte interesant, mi se pare drăguță această funcție și pentru că tot am spus că vă arăt ce face acel difuzor, avem opțiunea de a asculta muzică din ceas. Avem 4 GB spațiu de stocare intern, dintre care 2,5 în funcție de model și în funcție de aplicațiile instalate pe el vor fi ocupați. Așa. Cam așa se aude un ceas. Cam așa se aude ceasul acesta. Este la maximum, avem 15 puncte de volum. Și partea interesantă este că îmi pot controla și playlistul din telefon. Și e destul de rapid. Avem galerie, Find My Phone, Find My Device și viceversa. Adică poți să cauți ceasul cu telefonul. Iar pentru a seta acest telefon, ei bine, avem nevoie de aplicația Galaxy Wearable. De aici putem descărca diferite fețe de ceas și putem modifica. De asemenea, avem o funcție cu Discover, unde alți utilizatori recomandă, deci Recommended Watch Apps, cum ar fi navigator, Mr. Time in My Room și tot felul de prostioare de genul acesta. Avem widgeturi, sounds and vibration, display și așa mai departe. Practic este pur și simplu un companion pentru acest ceas, ca să poți să-l setezi mai ușor și să nu stai pe ecranul acesta micuț, să-ți faci tu toate setările și așa mai departe. Mie îmi place ceasul, însă consider că este destul de scump pentru majoritatea utilizatorilor. Dar probabil ar fi o alternativă foarte bună la Apple Watch, deși mă îndoiesc, n-am avut Apple Watch-ul până acum și nu pot să mă pronunț, însă dacă fac rost de ultimul model de Apple Watch, chiar îmi doresc să le compar pe cele două, ca și funcții și posibilități. Cam atât ar fi de spus despre Galaxy Watch în sine. Acum hai să vorbim și despre cum se simte la mână. La acest capitol nu am absolut nimic de comentat. Ceasul stă foarte bine pe mână și chiar dacă nu-mi place siliconul, această brățară sau această curea, mai bine spus, nu este brățară, este foarte fină și nu simți un disconfort atunci când îți transpiră mâna sau intră apă pe dedesubt și rămâne acolo mai mult timp. Deci este recomandat că atunci când îl umezești să-l dai jos, să-l ștergi și să-l pui înapoi. Poate un singur impediment ar fi felul în care se închide această curea. Vine pe dedesubt ceva de genul acesta și îți ciupește pielea. Și e destul de enervant, că dacă te grăbești și îl împingi mai repede, îți ciupești pielea și simți un oarecare disconfort, dar nimic grav. Ce mai îmi place foarte mult la acest ceas este faptul că se vede foarte bine în soare și în momentul în care ai lumina directă a soarelui, cumva are un boost de luminozitate ca să poți să-l vezi. Acum, hai să vorbim puțin și despre funcționalitatea generală a lui. Din punctul meu de vedere, mi se pare un pic inutil, pentru că este ca și cum ai avea un alt smartphone într-o formă mai compactă și pus la mână. Da, într-adevăr, nu poți să te joci, nu poți să faci multe chestii, dar în ceea ce privește vizionatul de fotografii, între ghilimele, să vezi o imagine pe el sau să cauți ceva pe internet, e bine, poți să faci chestia asta. E ca și cum ai avea un al doilea smartphone. Însă, apreciez foarte mult că pot să vorbesc la el și telefonul să fie în altă cameră. Pur și simplu răspund la apel, am un difuzor, pot să văd ce face persoana de la capătul celălalt al liniei fără absolut nicio problemă. Notificările merg foarte bine și n-am avut nicio problemă cu nicio aplicație care să nu fie compatibilă cu ceasul. Deci jos pălăria și la capitolul acesta. Am quick replies pe care mi le pot personaliza în funcție de nevoile și de textul pe care eu vreau să-l afișez. De asemenea pot dicta, însă momentan nu suportă limba română. Așadar, dacă vrei să-ți faci o notificare, să-ți pui un reminder sau să dai un reply prin SMS cuiva, va trebui să-i vorbești în limba engleză, pentru că ceasul nu știe să identifice limba română. Însă nu mi se pare un impediment
iar la acest capitol sunt cât se poate de încântat. Însă nu-i găsesc încă funcționalitatea în stilul meu personal de viață. Adică eu am pur și simplu un Mi Band 4. Eu personal am un Mi Band 4 pe care îl folosesc pentru notificări, pași, poate când mă duc să mă dau cu bicicleta și cu placa și cam atât. Ce-mi place este faptul că pot să schimb muzica, același lucru pot să fac și cu acest Galaxy Active 2, însă nu mi se pare justificat prețul. Este o bijuterie destul de scumpă din punctul meu de vedere și nu cred că ar avea vreodată valoare mai mare decât un ceas valoros cu adevărat, cum ar fi un Orient sau Atlantic și așa mai departe. Dar din punct de vedere al tehnologiei, mi se pare incredibil cum au reușit să pună baterie, Bluetooth, Wi-Fi, ecran și toate nebunelile astea, plus senzorii, într-un dispozitiv atât de micuț. Pentru asta jos pălăria și până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Tot aici vei găsi link și către acest smartwatch, dar și alte smartwatch-uri care mai fac parte din oferta noastră. Și nu uita să-ți dai cu părerea despre smartwatch-uri în secțiunea de comentarii de mai jos. Dacă ai unul, tu la ce îl folosești? De ce îl folosești? De ce ai vrea un smartwatch?